Scuzați-mă, din greșeală am închis video-ul. Așa, hai să intrăm. Hop, hop, hai, sprinter. Am auz nou și bun de te rupi. Ei. Bum, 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 bum. Pokémon. Pokéball fac. Wool. Alb. Wool. Stați să fac. Da. Video. Let's go. Și da, Pokéball arată. Hai că arată. O leacă arată. Cația și cucu. A, nu trebuie să fac așa. Da. Perfect. Bă, am uitat să fac. Deci nu. Așa este. Hop, hop. A, nu, una. Vai de capul meu. Zici că acolo e mai greu. Pokémonul-i nașpa. Fac Pokéball fiindcă ăla-i... Dar n-am zis să o fac ca să nu ia de pe Google. Să o fac așa. Dacă aș lua de pe Google, bineînțeles că aș lua întâi și n-ar mai fi acea bucurie că dacă iau de pe Google, știți și voi că oricine dacă ia de pe Google câștigă. Dar eu nu sunt așa de nes și nu. Hai că arată deci wool din asta grey, nu da grey. Hai că arată fain. Pun bloc așa, bombir, unde aici și copaci din ăștia și baca buget. Așa. Hop. Hai, tati. Tați.
Scuzați-mi dacă nu o să vorbesc în astea 30 ceva de zi. Bă, perfect! Am măcar un legendary. Bă, Pokémon trebuia. Deci, super pup. Că nu știu ce vrea să fac. Un sunet este. Bă, îți dau. Nu, nici n-a făcut. N-a făcut corect. Nu uitați. Pokémon. Hai, vreau să mă. Ce? Bă, nu. Bă, ideea. Îi dau ok pentru idei ca cum ar fi a băga Pokéball-ul înăuntru. What? Ok, arată fain, doar că o chestie. Așa, sau nu știu eu. Sau... Nu, pup. Chiar e de pup. Bonis. Super pupe și retard. Îi dau ok. Dar cam atât, de a-i dau ok, nu dau pume. Bă, tu dai numai... Da, alegeri pentru rahatul ăla. Pe bune. Bă, ok, dar nu-i terminat. Vedeți? Dacă e terminat... Să ziceți în com. Bă, dar toți am făcut același, cred. Uite, legendar. Cred că era un new. Bă, nu știu ce Pokémon e, dar măcar e un Pokémon. Deci îți dau ok. Cream că le-ai un digul. Cum locuși? Bă, deci... Bă... GG. Da, și cam atât și cu acest episod. Eu am fost Mihnea. Pa!